Dorde Eminescu. Râmnicenii sunt invitați duminică 13 ianuarie la spectacolul extraordinar Dorde Eminescu cu actorul și regizorul Ion Caramitru și clarinetistul Aurelian Octav Popa. Dorde Eminescu este un spectacol de excepție ce marchează și la Râmnicu Vâlcea Ziua Culturii Naționale. La mulți ani în 9 ani, vă spune Teatrul Municipal Ariel și managerul acestui teatru, Gabriel Popescu, ne bucurăm să fim alături de dumneavoastră la început de an cu un spectacol regal, un spectacol extraordinar, Dorde Eminescu, de domnul actor și director al Teatrului Național Ion Caramitru și clarinetistul Aurelian Popa susțin acest recital despre poetul nepereche Mihai Eminescu, marcând și Ziua Culturii Românești. Un spectacol important care Ion Caramitru spunea despre el: nu există o construcție mai bogată, mai semnificativă a limbii române decât așa cum a gândit-o Eminescu și cum a pus-o în ecuație. Dorde Eminescu este mai mult decât un recital de versuri, este o poveste despre sentimentele, atitudinile, convingerile fiecăruia dintre noi, brodate abil în vers și proză, alcătuită din scrierile literare și filozofice ale lui Eminescu. Muzica originală a clarinetistului Aurelian Octav Popa nu acompaniază cuvântul, ci completează povestea, transmițând și continuând ideile rostite de către maestrul Ion Caramitru. Cei doi artiști dialoghează astfel într-o formulă scenică inedită, prezentând un spectacol alcătuit pe bază a unor selecțiuni din manuscrisele de poezie, proză și filozofie ale marelui poet național Mihai Eminescu, de la nașterea căruia se împlinesc pe 15 ianuarie 169 de ani. Spectacolul extraordinar Dorde Eminescu va avea loc duminică 13 ianuarie 2019, începând cu ora 20, la Cinema Geo Saizescu. Rezervări se pot face la numerele de telefon 0350 427 500 sau 0741 287 911. Biletele se pot achiziționa de la sediul cinematografului Geo Saizescu din Bulevardul Tineretului, numărul 2A din Râmnicu Vâlcea. Prețul unui bilet la acest spectacol este de 50 de lei.